Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta din momentul în care vizionezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru viața ta personală, un număr pentru o altă persoană, fix cum simți, așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra roz sau piatra roșie, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra albastră. Și acestea fiind spuse, te invit la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru tine în următoarea perioadă. Ce trebuie să știi? Ok, wow. Se pare că ai de luat o decizie foarte importantă aici, legată de familia ta, legată de o casă, de o sumă mare de bani. Pentru unii poate să fie vorba de o căsătorie, de un divorț. Închizi ceva important pentru sufletul tău. Văd o legătură aici cu zodia Gemeni, dar mai văd și un suflet pereche. Te simți foarte atras de o persoană sau ai o persoană față de care tu manifesti o atracție absolut fantastică. Îți dorești foarte mult o stabilitate aici, o stabilitate financiară. Mai văd aici o nuntă în familie sau o logodnă, un eveniment important care se poate întâmpla. Dar, pe de altă parte, văd aici că ai parte de un blocaj de ceva timp în legătură cu o relație sau în legătură cu ceva ce vrei tu să realizezi. Oficializarea acestei relații momentan nu se poate. Au fost multe traume aici, multe probleme din trecut legate de muncă, legate de dragoste. Ai avut aici dezamăgiri. Poate chiar ai avut relații foarte serioase, foarte stabile. Și uite, în următoarea perioadă văd că hotărăști să renunți la ceva. Lași ceva în spate și te îndrepți către o viață mult mai bună. Mergi și îți cauți acel element care te împlinește. Te muți, îți muți casa, îți muți locul unde lucrezi. Poate chiar în unele cazuri, văd aici că dacă ești o persoană care ești supra-solicitată de către familie sau apar tot felul de greutăți în familia ta, în viața ta, vezi că ar fi cazul să-i lași puțin deoparte să se descurce și singuri. Da? O legătură cu un Capricorn văd aici. Ți este teamă să faci această schimbare, dar o vei face cu pași mărunți și vei reuși să-ți clarifici această relație, această situație în care tu te afli. Cineva parcă te ține aici într-o așteptare, parcă îți spune, hai că mâine rezolv, hai că în 2 zile rezolv, da? Cineva care tot amână. O legătură cu zodia Pești, mai văd aici. Și uite, e cineva care se află într-un blocaj. Aici să știi că vei trece printr-o perioadă de sacrificiu. Tu îți dorești ceva mult și vei reuși, însă ți se cere clar să sacrifici ceva, să lași ceva în urma ta. Pajul de spade mai avem aici. Încep să vezi altfel o situație. Poate te apuci de niște studii, faci niște cursuri, citești o carte, vrei să înveți ceva important. Văd 2 energii foarte tinere. Văd aici o relație care stă în loc, da? Care nu se mișcă. Dar uite, văd că urmează pentru tine o perioadă în care ori te izolezi de ceilalți, ori e o perioadă în care te simți puțin sacrificat, dar vezi că apare ori o nouă persoană în viața ta, ori îți descoperi o pasiune, reușești să creezi ceva, reușești să
Încerci ceva nou. Uite. E o problemă aici legată de niște acte sau de un divorț, de ceva anume. Marea Preoteasă. Uite, sunt niște secrete pe care tu trebuie să le afli. Niște secrete de familie. Sau aici ți-aș mai spune că e cazul să nu mai spui acelui cerc de prieteni din care faci parte despre situația ta, despre lucrurile care contează pentru tine. Da? Poate aici e vorba de o relație care trebuie să rămână secretă sau ceea ce faci tu, pasiunea ta, trebuie să rămână secretă și să lași ușor în spate acele elemente care nu te ajută. Mai văd aici o legătură cu un săgetător. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce urmează pentru tine. Ce se întâmplă? Wow. Ok. Aici e clar, unii sunteți într-un triunghi amoros. Văd aici foarte multă plăcere pe care o simți la locul de muncă, dar parcă totul stă pe loc, parcă nu avansează. De asemenea, într-o relație, văd că te simți bine, e ok, dar la fel, lucrurile nu avansează. Alții văd că sunteți într-o relație la distanță. Da? Te-ai băgat într-un proiect pe un termen lung și foarte lung. Un proiect care îți aduce împlinire sufletească, materială, doar că momentan te simți blocat, privat. Simți că nu ai timp să te distrezi, nu ai timp să te simți bine. Văd o legătură aici cu zodia Taur sau cu zodia Balanță. Poate e vorba de o femeie care ține foarte mult la bani. Este o femeie care ține mult la confortul său și din acest motiv, da, apare acest blocaj aici. Ți-am zis, e un blocaj de triunghi amoros, o relație în care sunt implicate 3 persoane. Fie e vorba de faptul că ai aici o femeie care parcă, nu știu, te blochează, te ține în loc, nu te lasă să trăiești. Încerci să afli tot felul de lucruri. Da? Mai văd de asemenea cineva care are de luat o decizie legată de niște bani și tot evită să ia această decizie. De asemenea, văd o persoană foarte curioasă, cineva care se informează în același timp, dar evită. Cineva care ține foarte mult la bani. Ți-am zis, ai parte de o persoană care este foarte ancorată pe zona banilor. Dacă aștepți un răspuns legat de o sumă de bani, legat de un împrumut, de un cadou, de o donație, vezi că e bine, doar că nu știu, ori vine din 2 părți, ori se cere să mai aștepți. Turnul, uite. Aici să știi că apare o transformare foarte mare. Dacă ești într-o relație și lucrurile tot nu funcționează, să știi că acea persoană care te blochează ori pățește ceva, ori e vorba de relație că se rupe. E ceva ce se întâmplă peste noapte, total neașteptat, total neașteptat. Văd o conversație care are legătură cu o persoană mai tânără sau o persoană care studiază. De asemenea, văd niște probleme pe zona studiului sau probleme care țin de zona sănătății. Nu știu, văd pe cineva care face drumuri și care ar trebui să fie foarte atent la cum conduce sau să fie atent la ceea ce se întâmplă. Vei trece aici printr-o perioadă destul de intensă,
perioadă în care vei avea multe lucruri de făcut, însă în egală măsură văd că tu vrei să închizi ceva. Da? 10 de bâte înseamnă că, nu știu, ori apare o perioadă destul de intensă în cadrul unei relații în care ești, tu și partenerul aveți niște probleme, sau persoana, da, la care tu te-ai gândit, o să aibă aici niște probleme destul de mari și văd un final. E un final cu acte, o despărțire. Uite, zodia Scorpion, zodia Leu, zodia Rac, văd aici. Deci se încheie ceva. Dar are legătură cu ceva oficial. Mai vreau o carte pentru turnul. Uite, turnul reprezintă un sacrificiu pentru cineva. O încheiere. Se ia o decizie aici foarte importantă. Da? Se ia o decizie, iar în unele cazuri văd că e vorba de o despărțire dacă lucrurile nu funcționează. Sau e vorba de faptul că relația rămâne la nivel de prieteni sau se mișcă încet, devine mai stabilă. Poate să fie și un moment mai delicat prin care cineva trece și atunci sunteți uniți mai mult. Depinde de situația în care te afli. Da? Iar dacă e vorba de muncă, vezi că se iau niște decizii care te țin în loc. Da? Uite, e clar aici, e vorba de un compromis în care tu te-ai băgat sau în care o persoană dragă ție s-a băgat sau te-a băgat pe tine în acest compromis. Dar ideea este că ceva se încheie, ceva se finalizează. Uite, e un final karmic, un final cu pace, cu liniște și nu mai durează mult. 3 puncte, 3 zile, 3 săptămâni, maxim 3 luni din momentul în care vizionezi acest videoclip. Lumea reprezintă și un final de karmă, un succes, dar este un final pașnic, un final din care fiecare își învață lecția, ca să zic așa. Încă o carte pentru 10 de bâte mai vreau. No. Da, o perioadă destul de ciudată legată de o petrecere, de un copil, de o nuntă, da? De o vacanță. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce se întâmplă pentru voi. Ce mesaje au cărțile? Bun, a ieșit prima carte, Regele de Spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În egală măsură văd aici faptul că cineva își face niște planuri, cineva își face niște strategii în legătură cu o situație. Ai grijă la o persoană cu uniformă, e cineva care te privește din umbră, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine. Văd pe cineva care ți ascunde niște lucruri. Uite. De asemenea, văd pe cineva care trece printr-un moment foarte dificil, legat de o despărțire, legat de o petrecere, de un eveniment important. Se ia o decizie aici legată de o instituție, legată de niște acte. Următoarea carte, 7 de cupe. Uite, văd niște iluzii pe care cineva și le face și văd și o alegere greșită pe care cineva o face. Dacă tu ai de făcut o alegere, încearcă să vezi lucrurile foarte clar. Încearcă să ceri dovezi, să vezi palpabil ce este acolo. Nu te lăsa indus în eroare de ceea ce ți se arată. O legătură cu zodia Fecioară, Rac, Scorpion. Sunt niște lucruri legate de familia ta sau sunt niște secrete legate de familia unei persoane.
Poate chiar, cine știe, tu ai o așteptare mare, deci te aștepți ca cineva să te ajute mult mai mult într-o situație. Și hai să vedem lumea, uite, o legătură cu următoarele zodii. Taur, Leu, Vărsător, Scorpion. Aici se încheie ceva, se finalizează ceva. Și are legătură cu străinătatea, are legătură cu o încheiere de karmă, cu un succes, o oficializare a unei relații. Uite, 5 de spade, se încheie un compromis. Cineva aici își face niște iluzii că poate să rezolve ceva, dar nu poate. Nu poate, pentru că are ocazia să iasă în pierdere. E o karmă pe care trebuie să o simtă, pe care trebuie să o trăiască. E o situație de destin asupra căreia nu poate să intervină. Da? O legătură cu un săgetător. Da? Uite, sunt aici niște secrete de familie sau niște informații foarte prețioase legate de o sumă de bani sau legate de o casă. Dacă ai ceva de semnat în următoarea perioadă, mare atenție la acte, hârtii, documente, vezi ce semnezi, vezi ce decizie iei. Și apare un nou început, un nou început foarte stabil. Iar o legătură cu un Scorpion. Aici e clar că cineva vrea să transforme ceva, cineva vrea să închidă o situație. Dacă ești într-o relație, uite, eu nu prea mai văd foarte multe sentimente aici între voi sau parcă sunteți destul de reci unul cu celălalt. Totul e mai mult la nivel teoretic, la nivel rațional. Văd o nouă idee care îți vine, dar de asemenea văd că iei decizia să-ți urmezi propria ta pasiune, propriile tale plăceri. Ce se închide? Uite, se închide ceva și ți se oferă o nouă șansă, un nou început, un nou loc, o nouă situație, o nouă casă, ceva nou în viața ta. Asul de cupe, faetonul, o legătură cu un rac. Aici, nu știu, parcă te muți, îți muți casa sau pleacă cineva. Primești o veste bună legată de o mutare, legat de ceva important. Cineva aici se informează foarte bine cum anume să găsească cea mai bună soluție în această problemă. Dacă tu te informezi să rezolvi o problemă importantă pentru tine, e ok, dar repet, mare atenție că nu totul este ceea ce pare. Atenție puțin pe zona iluziilor, uite. O ultimă carte vreau pentru tine. 5 de cupe. Uite, e o persoană supărată aici. Cineva care pierde ceva. Cineva care lasă ceva în urmă. Legătură cu un săgetător, iar. Dacă aștepți să te împaci cu cineva, ia și îți vezi de treaba ta, pentru că aici lucrurile nu sunt foarte stabile. Această persoană e mai mult singură, își trăiește viața, nu prea-i pasă atât de mult de ceea ce se întâmplă în jur. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine la o altă citire sau la un alt număr dacă vrei să mai vizionezi. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.